Postul Prima TV Câmpina a solicitat în baza legii 544 punerea la dispoziția presei a copiilor după ordinele de plată mai mari de 10.000 de lei și după toate contractele încheiate de conducerea Spitalului Municipal Câmpina de la începutul anului 2010. După ce nu am primit răspuns mai bine de o lună, în cele din urmă, după ce am mai dat două telefoane la spital, pe adresa redacției a sosit și faxul cu răspunsul. În privința contractelor încheiate, managerul spitalului, Alexandru Matei, a rezolvat repede problema, spunând că nu s-a aprobat încă bugetul de venituri și cheltuieli, motiv pentru care până la aprobarea acestuia nu se pot încheia contracte noi, cele încheiate în 2009, prelungindu-și valabilitatea. Cât privește ordinele de plată, altfel stau lucrurile. Managerul interimar invocă faptul că, cităm, nu vă putem înainta copii după ordinele de plată, deoarece considerăm că aceste documente nu au natura unor informații de interes public. Motivația, Alexandru Matei susține că aceste documente pot afecta principiul liberei concurențe sau pot influența dosarele aflate pe rolul instanțelor de judecată. Dacă este sau nu așa, vă lăsăm pe dumneavoastră să judecați. Totuși rămâne un semn de întrebare. De ce de fiecare dată când un jurnalist îi cere managerului spitalului un document, și aici putem da ca exemplu raportul Curții de Conturi care a anchetat spitalul acum câteva luni, directorul consideră că sunt documente de uz intern care nu au ce căuta în mâna presei, ce are de ascuns conducerea spitalului.